Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Această etalare o vom face în felul următor. Vom scoate din acest set de oracol 3 mesaje și din acest set de cărți vom scoate clarificări sau sfaturi. Depinde ce iese în aceste mesaje, depinde care sunt mesajele. Vom face interpretarea cu clarificările, da? Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că am deschis și canalul de astrologie, așa cum vă anunțasem în ultimul material. Canalul de astrologie se numește Logica Astrelor 26, pentru că s-a născut în 2026. Cei care mă vedeți pe TikTok, interpretările astrologice sau tot ceea ce vorbesc despre astrologie vor continua să rămână pe canalul de tarot, pentru că cu TikTok-ul e mai complicat să stai să-ți deschizi alt cont de e-mail, iar alt cont de TikTok și așa mai departe. Nu am timp să stau să fac atât de multe lucruri, însă pe TikTok, celălalt canal în care am materiale despre psihologie, spiritualitate, voi vorbi despre relații și alte multe lucruri despre viață, legate de viață, pe TikTok este sub numele Fără Mască 26, da? Așadar, cei care mă vedeți pe TikTok puteți să căutați celălalt canal așa, scriind Fără Mască 26 și găsiți canalul cu informații psihologice, dacă vreți. Materiale psihologice, de fapt. Ok, acestea fiind spuse, trecem la treabă să vedem. Pentru gemeni, care sunt mesajele bonus pentru luna mai. Ne vom vedea cam de 2 ori pe lună cu tarotul, dragii mei. Dacă am timp să fac ceva extra, voi face, dacă nu, cam asta e. De 2 ori pe lună ne vedem cu tarotul, de 2 ori pe lună cu materialele celelalte pe celelalte canale și așa mai departe. Nu prea am cum să fac altfel, dar asta este ceea ce mi-am dorit să fac și voi continua să fac. Nu vreau să arăt cărțile, vreau să le pun așa. Nu știu de ce, tot am tendința sau obișnuit creierul să facă ce făcea înainte. Așadar, le vom pune pe dos, le vom descoperi una câte una. Mesajul principal este optimism. Optimismul este foarte caracteristic gemenilor, da? Trebuie să pornim de la ideea că aici vorbim despre persoane născute în această energie. Fie că sunt ascendent, luna, eu am luna în gemeni, de exemplu, fie că sunt născuți în zodia gemenilor. Vorbim aici despre persoane care în interiorul lor zace optimismul. Care este optimismul din punct de vedere al gemenilor? Este această deschidere față de mai multe posibilități. Zodia gemenilor vorbește despre 2 viziuni sau 2 interpretări a aceleiași realități, a aceluiași eveniment. De aceea se spune că gemenii reprezintă arhetipul copilului curios, copilului care mereu întreabă de ce. Și optimismul vine de aici. Suntem, hai să spunem, mai veseli, interpretăm în 2 moduri diferite ceea ce se întâmplă în viața noastră, da? Mesajul principal este unul foarte, foarte ok, aș spune. E ca și cum vi se spune, rămâneți în continuare acei copii optimiști. Primul mesaj este protecție. Wow, foarte interesant. Vi se cere optimism într-un fel sau altul, sau mesajul este fii mai optimist sau continuă să fii optimist, pentru că primul mesaj care vine către gemeni este protecție. De ce îți este cel mai frică? De ce ești cu scutul ridicat? Care este motivul pentru care simți să stai în defensivă? Care este motivul pentru care simți să ridici ziduri? Care este motivul pentru care vezi amenințări tot timpul în jurul tău? Hai să vedem la ce tip de protecție sau la ce tip de frici sau amenințări se referă această carte. 5 de monede, frică de abandon sau de singurătate.
Aș spune frică de singurătate mai mult. Dacă geamănul se protejează, pentru că aici pare că în această perioadă geamănul este în esență pozitiv sau este optimist, dar în realitate este în gardă. Dacă geamănul este în gardă, este pentru că unii dintre voi poate aveți motive. Motivele sunt că ați fost părăsiți, ați fost, nu știu, v-ați simțit singuri, în doi, viața nu a fost atât de, hai să numim, îmi vine suavă să zic, dar eu cred că îmi sună ciudat în românește. Tot ceea ce voi ați trăit nu a fost tocmai plăcut unii dintre voi, da? Ați trecut prin evenimente dureroase. Cinciul de monede ne arată durere, ne arată singurătate, răceală, abandon. Da. Foarte multe trăiri emoționale dureroase. Și de aia ești în gardă, de aia ești pe protecție. Ok, nicio problemă. Mesajul este, poți să continui să te protejezi. E ok să rămâi cu garda sus și să... frica e ok, dragii mei. Ce se întâmplă este că noi interpretăm frica, în românii în general interpretează frica pentru că îi se induce foarte multă frică. În România toate sunt tragedii. La știri te uiți și totul e dezastru. Guvernul e cum e. Dar noi nu suntem conștienți că ceea ce se întâmplă în România, de fapt, este o consecință a alegerilor colectivului românesc. Dacă colectivul românesc ar alege și ar lupta, că la noi s-a făcut o revoluție în 89 și de acolo a devenit totul dezastru, da? Românii întotdeauna am trăit în frică, ni s-a indus frica, o avem adânc înrădăcinată în subconștientul nostru. Ideea este alta. Închid paranteza cu revoluția și alte chestii care societatea românească nu o face, da? Ideea este că mesajul este ok. Poți să rămâi cu garda sus. Frica este bună în momentul în care, bineînțeles, trebuie să detectăm un pericol, să știm ce să facem, că trebuie să ne protejăm, da? Să ne punem la adăpost. Este foarte ok. Însă, nu în detrimentul nostru. Adică aici e ca și cum sfatul, dacă vreți, este rămâi cu garda sus, nicio problemă, frica te ajută, însă nu rămâne, da? Îndepărtează-te, renunță la această panică de dacă nu mă protejez din punct de vedere sufletesc, o să fiu părăsit la fel cum am fost părăsit în trecut. Dacă nu mă protejez, celălalt o să se comporte cu mine nu știu cum sau nu știu, da? Deci aici vorbim despre chestii de genul ăsta. Sfatul este, mesajul este, poți să rămâi pe protecție cu garda sus, niciun fel de problemă, să pui rău înainte, însă renunță la a mai gândi așa de, hai să spunem, a-ți da explicațiile, pentru că Gemini sunt o energie mentală, da? Încearcă să vezi și cealaltă parte, cum spuneam aici despre optimist. Trebuie să vezi ambele fațete ale monedei, indiferent prin ce ai trecut, găsește un sens acelei experiențe, da? Nu lăsa experiențele astea urâte prin care ai trecut să să-ți determine prezentul și viitorul. Aici e vorba despre a ieși din această stare de panică, această stare de frică. O să rămân singur toată viața, nu o să am parte de nimeni pentru că toți mă abandonează, da? Toate aceste frici
renunță la ele, nu le mai da atât de multă atenție. Cam asta este ideea. Da? E ok să pui rău înainte, e ok să trăiești atent, protejat, dar nu să trăiești în continuă nu știu dacă adrenalină este corect spus, pentru că acest mesaj ce transmite este acel sentiment de supraviețuire. Trăiesc pe supraviețuire. Tot timpul văd pericole în jurul meu și este emoția cea mai destructivă, pentru că ne face să trăim în acea stare de frică continuă. Da? De unde, bineînțeles, se declanșează ce? Atacurile de panică, se declanșează cine știe ce alte monstruozități în viața noastră sau în interiorul nostru. Da? Cam asta este ideea. Ieși din această stare, tu ești capabil să vezi ambele variante ale acestor evenimente, dă-le o altă interpretare. Următorul mesaj este turnul, este eliberarea și detașarea. Geamănul este foarte capabil să se detașeze dacă își dorește sau dacă își pune, hai să zicem așa, wow, dacă își pune mintea, da, dacă își pune voința, mai bine zis, este capabil să se detașeze foarte ușor, fiind un semn de aer. Capacitatea cea mai mare a semnelor de aer este să interpreteze și să se detașeze de poveste. Iar aici aveam împăratul și 10 de spade. Poate unii dintre voi nu puteți să iertați pe cineva de autoritate sau cu autoritate în viața voastră. Fie că aici vorbim despre un șef, fie că vorbim despre un părinte, fie că vorbim despre un partener de viață, cineva care pentru tine a reprezentat o figură de autoritate, a fost foarte, nu știu, sau a fost un stâlp, nu neapărat că a fost o figură de autoritate, atenție. Poate a fost cineva important pentru tine, a fost un soț, mă rog, un partener de viață care, aici probabil că pentru unii dintre voi a decedat, v-ați pierdut un partener de viață, alții dintre voi ați fost trădat de o persoană foarte importantă care a fost un stâlp pentru voi. Deci aici a avut loc ori un deces, ori o trădare din partea unei figuri importante pentru voi. Și aici mesajul este: tu te poți detașa. Doar trebuie sfatul este să te încurajezi singur, da? Să-ți mai dai o șansă să vezi că și după tragedie încă este soarele. Aici avem imaginea simbolistica acestei cărți este asta. Chiar dacă acum pare că ești la pământ și ești victimă totală, soarele tot răsare. Această bandă luminoasă de aici arată orizontul unde răsare soarele. Această persoană a trecut printr-o tragedie, trădare, nu contează, însă există speranță, există lumina care iese din nou. Poți să ajungi să îi dai o explicație. Turnul vine cu iluminare, turnul vine cu Uranus în Gemeni, a intrat, acum veți înțelege multe lucruri în următorii 7 ani. Da? Deci vorbim despre asta, dragii mei. Următorul mesaj sau ultimul mesaj este conformismul, este închisoarea mentală. Avem această simbolistică aici, o persoană care are o cușcă în jurul capului, ce înseamnă că suntem închiși în propriile noastre idei, în propria noastră viziune, în propria noastră interpretare. Mesajul este: ieși din această cușcă. Cușca gândurilor tale, da? Unde vezi doar pericole, unde vezi doar singurătate, unde vezi doar, da? Unde trăiești doar în frică. Aici avem pajul de spade
ca explicație și judecata care vine tot cu trezire și cu reinterpretare și cu naștere într-un fel sau altul. Simbolistica acestei cărți arată 3 persoane care practic când ajunge mesajul corect se trezesc din morți, ies din aceste coșciuge și revin la viață. Aici este vorba despre, ok, reinterpretarea pe care tu o poți da acestei tragedii prin care ai trecut sau aceste situații care ți care te ține, da, în această închisoare și cu acest scut ridicat în jurul tău, îi poți da o explicație, dar pentru a-i da o explicație și tu a putea ieși cu adevărat din această închisoare mentală, trebuie să faci niște să faci un proces, îmi vine să spun, de a fi deschis și dispus să cauți informații care să te ajute să te repui pe picioare. În momentul în care suntem în această stare, în această poveste tragică, în această pierdere, în această frică, nu putem să vedem, nu captăm alte mesaje, nu acceptăm, da? Nu acceptăm explicații, mesaje. Pașii sunt mesageri. Sfatul este exact ăsta. Până nu vei accepta o altă variantă sau o altă interpretare a acestei tragedii, îți va fi extrem de greu să ieși din acest scut, din această închisoare mentală. Îți va fi foarte greu să renaști sau să se producă o schimbare importantă în viața ta. Optimismul nu ne este de folos folosindu-l doar ca iluzie. Optimismul ne este de folos în momentul în care îl folosim ca armă, hai să zicem, o armă pe care o folosim în fiecare zi ca să vedem lucrurile altfel. Cam asta este ideea. E nevoie să facem o muncă conștientă, ca și cum ți se spune, pune burta pe carte să înveți să vezi cealaltă interpretare. Pentru că aici, dacă a avut loc un deces în viața voastră, un deces important a unei persoane din viața noastră, nu avem ce explicații să dăm, dragii mei. E ca și cum pot eu să explic de ce a trebuit să moară omul ăla important pentru mine. Nu, este despre, nu-mi rămâne altceva decât să accept că asta este, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, nu trebuie să încerc să-i caut niciun soi de noimă sau eu să-mi dau mie propriile explicații pentru a mă convinge că mai bine rămân aici unde sunt singur cu durerea mea și cu, da, pentru că aici vorbim de depresie, dacă singurul lucru pe care vrem să-l acceptăm este dacă tu ai murit, pentru mine viața, să zicem, viața de cuplu nu mai are sens. Nu mai vreau pe nimeni în viața mea. Da, nu știu dacă are noimă. Bineînțeles că aceste talări nu sunt pentru toți gemenii, asta e foarte clar. Dar indiferent ce tragedie s-a întâmplat sau, nu știu, trădări sau alte trăiri evenimente urâte pe care le-ați avut, aici este despre a învăța din ele, nu despre a ne conforma. Ok, îmi dau o explicație logică în care zic
Asta este, eu sunt optimist, mă ridic în picioare și merg mai departe, dar merg mai departe cu garda sus, merg mai departe cu în viață, sunt reticentă, plină de frici și nu, nimic din ce vine către mine nu îmi aduce o satisfacție, merg prin viață așa, da? Cu garda sus, insist. Cam asta este ceea ce vedem. Etalarea e foarte interesantă pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Ne vedem când peste 2 săptămâni, probabil. O pup. Ceau. Aici cel puțin, da? Aici.